Știi care este sensul tău de a fi? Japonezii au un cuvânt pentru asta: Ikigai. Și toată lumea are un Ikigai. Este motivul pentru a te trezi dimineața. Este echilibrul perfect între abilități, cunoștințe și activități. Acel lucru pe care îl iubești, la care ești bun, pentru care poți fi plătit și de care lumea are nevoie. Testul Ikigai este cel mai complet test online gratuit de carieră și personalitate. În mai puțin de 10 minute vei afla propria diagramă personală Ikigai, care include misiunea, pasiunea, profesia și vocația ta. De asemenea, vei descoperi și confirma tipul de personalitate și chiar vei găsi ce locuri de muncă ți se potrivesc mai bine valorilor, abilităților și cunoștințelor tale. Și unele dintre sarcinile pe care ar trebui să poți să le faci pentru a avea succes. În cele din urmă, te vom ajuta să-ți începi călătoria, oferindu-ți unele dintre cele mai bune facultăți globale și locale disponibile pentru tine. Testul Ikigai este dinamic și inteligent, acesta evoluează și se adaptează pe măsură ce progresezi. Fii sincer și vei afla adevăratul tău scop astăzi. Testul Ikigai.